episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Nu ne-am mai văzut de mult, de vreo lună n-am mai postat, pentru că eram ocupat cu examenele și da. Astăzi vom juca Brawl Stars și o să încerc să pun câțiva brawleri rank 20, Sandy, El Primo și ăștia. Da. Joc Brawl Stars pentru că nu sunt acasă și nu am acces la calculator, pentru că eu sunt în vacanță în altă țară și da. Joc pe telefon jocuri din astea populare, nu ca CS, glumesc, îmi place CS. Să nu uitați să dați un like și un subscribe și haideți să ne concentrăm. Haideți să nu mai campăm. Aoleu, nu. Uf. Pe bune. Pe bune. Aoleu. Hai să facem și noi un win. Pe knockout. Cu piper. Da. Și v-am promis un room tour. Da, nu o să fie room tour, o să fie setup tour. O să vă arăt setup-ul meu de gaming. Băi, aoleu, ce m-am speriat. Bă, ce tantălău sunt. Și ce tantălău sunt. Ok. Prima rundă a fost cu o șansă, cred. Sau poate un pic skill. Sau da, skill, direct. Replay? Te rog, Mortis, dă-nu. Yes. Videoclipul ăsta o să dureze un pic mai puțin, cred că 8 minute sau 10, pentru că nu prea am timp și mai mi-e și foame și trebuie să mă duc să mănânc. Mă l-a atins. Era să-l atingă. Păi, nu mai. Bă! Au doar lansatori. Și noi n-am omorât pe niciunul până acum. Dacă ăsta îi bate pe toți trei, băi! Dacă îi bate. Nu muri. Oh. Nu-i nimic. Nici eu nu sunt prea bun. Uleu.
Unde? Mai doar ăsta? Sau... Eu n-am făcut nimic în runda asta. Mai și mor ca slabul. Da, și v-ați dat seama că mi-am reparat microfonul? Exact. Glumesc. Sunt pe telefon și de aceea merge microfonul. Pe calculator mi-am cumpărat un microfon nou. Și un mouse nou. Aoleu, am pierdut ca nubii. Ca niște nubii. Nu-i nimic. Schimbăm brawlerul. Start drop. Rar. Hai să jucăm cu... Cu... Max. Avem ceva acolo. Jos. Un star drop. Iar rar, pe bune, ce șansă am. Să-mi pice doar rare. Rare. Raru. Și acum cum e vacanță, cred că o să postez mai zilnic. Cred. Nu sunt sigur. Dar când o să ajung acasă, doar CS o să postăm. Doar CS. Că e jocul meu preferat. Nu mă atingi tu pe mine. Ba, din păcate m-ai atins. Bă, de unde trage? Revenim cu publicitate. Scuzați-mă, mă deconectase din joc. Acum mă conectez iar. Și cred că mai facem un match. Și asta va fi. Un solo. Și atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut și să nu uitați să dați un like și un subscribe pentru că mă va ajuta foarte mult. Încep repede. Bravo. Let's go. Zip. Așa spune Max. Bă, mă bate. Mai dăm unul, că nu pot să accept asta. Pe bune, nu pot. Concentrare supranaturală. Oule, bă, nu vezi? Bă, dacă mă prinde ăsta, nebunesc. Îl bate. Cu damage mi-a dat. Păi tu ești. Păi nu mai fugi, că n-ai șanse.
ce-a ratat. Și cu asta vă las și ne vedem data viitoare. Pa, pa!